Vom continua întâlnirea noastră de astăzi, invitând-o pe doamna profesor doctor Cătălina Poiană. Domnia sa este președintele Colegiului Medicilor din București și va aborda o temă foarte interesantă, infecțiile asociate îngrijirii medicale și infrastructura spitalelor, pentru că vrem, nu vrem, aceste îngrijiri medicale, infecțiile care apar în spitale au, așa cum au spus și antevorbitorii, legătură și cu infrastructura unității sanitare. Doamna profesor Cătălina Poiană, președintele Colegiului Medicilor din București. Bună ziua, doamna Gheorghiță, bună ziua invitațiilor dumneavoastră și totodată tuturor celor care ne urmăresc în aceste momente. În primul rând vă mulțumesc pentru această invitație și totodată vă felicit pentru inițiativa subiectului acestei dezbateri, deoarece face parte din categoria acelor tematici pe care dacă vrei să le rezolvi, trebuie în primul rând să ai curajul să recunoști că ele există. Și pentru ca să poți face acest lucru, trebuie să abordezi acest subiect cu, să zic așa, curaj și totodată cu puterea de a recunoaște unde suntem. Și acest lucru pentru că infecțiile nozocomiale sunt recunoscute drept o problemă de sănătate publică în întreaga lume și totodată ele se află în centrul atenției de decenii la rând. Și așa după cum știm cu toții, din păcate, infecțiile nozocomiale sunt strâns legate și de infrastructura spitalelor. De la imposibilitatea de a crea circuite funcționale și acest lucru în special în spitalele care funcționează în clădiri vechi sau chiar foarte vechi, până la o serie întreagă de alte probleme mult mai de detaliu, cum ar fi cele legate de sistemele de purificare a aerului, de exemplu, în aceste unități, toate contribuie la riscul apariției de infecții nozocomiale în centrele medicale din România. Potrivit datelor provenind de la Autoritatea Națională de Management a Calității în Sănătate, din luna martie și până în septembrie anului trecut, 1356 de pacienți din spitalele românești au suferit infecții asociate actului medical. Trebuie să ținem cont însă că acesta este doar numărul raportat și că, așa cum s-a arătat în repetate rânduri, în țara noastră se pare că infecțiile nozocomiale rămân în continuare subraportate. Conform celui mai recent studiu de prevalență de moment privind infecțiile nozocomiale și consumul de antibiotice în spitale, care a fost derulat la nivel european în anii 2016-2017, în România, aproximativ 5% dintre pacienți au cel puțin o infecție nozocomială asociată actului medical anual. Infecțiile asociate actului medical reprezintă, de fapt, cel mai frecvent efect advers din timpul furnizării serviciilor medicale și, deocamdată, nicio instituție medicală, practic, nu poate să pretindă că a rezolvat această problemă. Pe baza datelor din unele țări, se poate estima că în fiecare an sute de milioane de pacienți din întreaga lume sunt afectați de infecții nozocomiale. De asemenea, povara prin infecțiile asociate actului medical este de câteva ori mai mare în țările slab și mediu dezvoltate față de țările dezvoltate. Există în prezent un consens global că este nevoie de măsuri urgente pentru prevenirea și controlul răspândirii acestor infecții asociate actului medical și că în asistența medicală singura soluție pentru această problemă este reprezentată de un program eficient care să fie rapid pus în practică de prevenire și de control al infecțiilor asociate actului medical. Și cred că un prim pas către acest program eficient este, așa cum deja se sublinia, raportarea și digitalizarea transmiterii acestor informații care va fi într-adevăr de un real folos. Practic, în fiecare zi, infecțiile asociate actului medical duc la spitalizare prelungită, duc la creșterea rezistenței microorganismelor la antimicrobiene, așa cum în repetate rânduri discutăm,
duc la costuri suplimentare masive pentru sistemele de sănătate, la costuri mari pentru pacienți, pentru familiile aparținătoare, trebuie să recunoaștem și acest lucru, și poate cel mai grav, la decese care, de ce să nu recunoaștem, puteau fi evitate și nu contează numărul lor. Cred că pentru fiecare viață umană suntem datori să luptăm. Astfel, în calitate de președinte al Colegiului Medicilor din municipiul București, cel mai mare colegiu teritorial din țară, lansez un nou apel pentru investiții în infrastructură. E adevărat, este greu să avem spitale noi, este greu să construim atât de multe spitale noi, dar cred că, cel puțin pentru primul pas, modernizarea infrastructurii în spitalele existente, pentru ca să putem să funcționăm în aceste momente, precum și totodată pentru implementarea măsurilor necesare pentru a limita pe cât posibil infecțiile nosocomiale, reprezintă în acest moment o prioritate. Vă mulțumesc! Și vă mulțumesc foarte mult, doamna profesor. Știu că programul nostru este foarte încărcat. Mulțumesc că ați fost împreună cu noi, doamna profesor dr. Cătălina Poiană, președintele Colegiului Medicilor din municipiul București, așa cum s-a menționat, cel mai mare colegiu din România. Este adevărat că avem nevoie de infrastructură modernă, așa cum doamna profesor bine a subliniat. Trebuie să mai menționăm un lucru, că există manageri care au încercat chiar să își construiască în curtea unității sanitare, cu fonduri diverse, unități sanitare sau pavilioane noi. Cred că și aceștia ar trebui încurajați și nu pus mereu bețe în roate. De câte ori este un paradox. Sunt foarte mulți manageri care se luptă pentru spitalul lor, căutând diverse surse de finanțare. Sunt aproape parcă primii vânați. Nu, așa cum a spus dumneavoastră, să facem apel la autorități să ajute pe cei care totuși au niște idei în acest moment, au avut întotdeauna, și să-i sprijine, să-i ajute, să le găsească portițe. Sunt proiecte europene în care în acest moment chiar au fost implicate multe spitale din România. Este un lucru extraordinar. Așa că mă bucur că dumneavoastră întotdeauna ați fost alături de medici, alături de colegii dumneavoastră, i-ați susținut în toate acțiunile și cu atât mai mult în aceste demersuri foarte complicate de modernizare a structurilor, a infrastructurii. Și dacă vă amintiți că noi ne-am mai întâlnit pe acest subiect într-un chestionar pe care Fundația Colegiului Medicilor din municipiul București, exact, Colegiul Medicilor din municipiul București l-a întreprins pentru a vedea de ce medicii din România migrează, în special tinerii, pentru că tot vorbim de resursă umană. Surprinzător, la acel moment era înainte de ridicarea salariilor medicilor. Răspunsul tinerilor noștri medici nu a fost cel al retribuției, ci primul lucru pe care ei l-au cerut au fost acelea de condiții bune de lucru. Deci, practic, nu putem să ne susținem resursa umană din sănătate fără să asigurăm o infrastructură, fără să asigurăm condiții pentru cercetare. Foarte mulți își doresc ca să-și dea timp să facă și acest lucru, ori sunt practic singurele elemente prin care putem să contribuim activ la reducerea infecțiilor nosocomiale. Vă mulțumesc! Și vă mulțumesc încă o dată, doamna profesor, și vă doresc succes astăzi, că aveți multe de discutat. Mulțumesc tare mult că ați fost cu noi.